dragii mei, uitați cu cine sunt aici în mașină. Și nu numai că sunt cu brother Mihai Popescu, dar este la fel de important și unde suntem. Că nu suntem pe clisură. A venit în Oltenia. Suntem în Oltenia, dragilor. A venit la Motru, la inaugurarea magazinului Casa Alex de bricolaj. Exact, prietenii și partenerii și sponsorii mei dragi. Și am terminat treaba pe acolo și acum mergem să, tot fiind aici în, nu știu cum să zic eu, într-o zonă pitorească unde se întâlnesc județele Gorj, Mehedinți. O să-l duc pe Cosmin la podul lui Dumnezeu. Acum mă primă el pe la obiective. Dacă l-am prins aici, suntem la 30 de kilometri, e și păcat să nu vadă lucrurile, să filmăm împreună ceva pe acolo, să vedeți în episodul ăsta. Pentru că sunt multe lucruri de văzut și în bucata asta. Chiar dacă Oltenia zice, dom'le, nu prea avem ce vedea, aveți Rânca și cam atât. Nu e chiar așa, trebuie intrat un pic în detalii. Corect, asta vreau să fac eu o precizare foarte importantă. Când spunem Oltenia, foarte mulți oameni consideră Oltenia zona de Bărăgan, plată și câmpie și nu este nimic mai fals, pentru că Oltenia are și o zonă muntoasă. De fapt, cred că jumătate din teritoriu, ceea ce numim noi Oltenia, este montană, montoasă, cu niște priveliști la fel de spectaculoase ca și pe clisură. Gorjul și Mehedințiu sunt niște județe foarte frumoase, foarte exact. Care îmbină, Mehedințiu îmbină fluviu, câmpie, podișuri și munți, ceea ce nu prea ai în multe alte județe ale țării. Corect. Iar Gorjul, care are zona de munte, însă noi am suntem cu Passatul, nu putem să ne aventurăm. Dragii mei, cu Passatul am plecat, cu Passatul maestrului. Pe zone din astea de off-road de adevărat. Dar tu parcă ai făcut un pic de off-road cu Passatul, că am văzut asta iarnă niște... Da, m-am chinuit așa un pic. Dar da, Motru este orașul, să zic, geamăn, sau Moldova Nouă este orașul geamăn al Motrului, Moldova Nouă de pe clisură Dunării, orașul de care sunt eu foarte apropiat, eu fiind din Coronini, pentru că este cam același... Am dat ferata. Gata, ce să vă zic, nasol, dragilor. Dar oricum, știi ce nasol? Este nasol că ne-am oprit într-o zonă destul de bizară, pentru că faptul că noi suntem opriți aici încurcăm traficul. Da, a trebuit să fie un pic un refugiu unde să poți să-ți faci treaba ok, ca ofițer mă refer. Și să nu te pui pe tine în pericol, să nu pui pe cei care au oprit. Dar nu ne băgăm în munca colegilor. De fapt, eu nu mai sunt, că eu sunt ieșit din sistem. Crezi că ar trebui să le spun că... Da, nu. Glumim, nu facem din asta. Nu facem din asta. Da, omul și-a făcut datoria, are dreptate, am avut peste 60 pe oră. Probabil că pe coborâre aici, aia acolo un pic, eu cu numere repede în localități. Da? A știu imediat Mihai, că zicea, pac, am avut peste 60. A știu din start. Eu nu am observat că de fapt e chiar viteză, ocupat cu vlogging-ul ăsta. Și eu cum vorbeam pe cameră, nu eram atent atât de mult la drum, la trafic. Da? Nu ne aude că ne am uitat ăsta. Acum a scris-o deja, nu mai putem. Scrie? Da. Vezi, noi stat niciodată nu stăteam în mașină și scriam amenzi. Nu? Foarte periculos. De unde știu ei că noi nu ieșim cu ceva acum din mașină spre ei? Da. Deci întotdeauna stăteam în spate, dacă eram doi, unul stătea pe o parte a mașinii oprită, unul pe partea cealaltă și noi, dacă se poate, scriam amenda în spatele mașinii noastre. Că în caz că iese din... Să ai câțiva metri. Să ai câțiva metri și să ai după ce să te ferești. În caz că iese unul cu o armă și începe să tragă. Aici aveți documentele. Dați-mi și 70, așa de 70 cam mult, bă. Cam mult. Mie nu mi s-a părut. Că nici bine, bă. Mașina bună. Da, da. Frumos să vezi. Sănătate, Ăla e mai un bine. compliment la Passat. Hai de mine. Ca să nu zică lumea că fake-uim chestia asta. Dezvoltăm economia locală, 140 de lei, 15 zile. Fără puncte. Fără puncte. L-am luat amendă de foarte multă vreme. Deci el e optimist, el crede în economia locală. Ai, Doamne. Adevărul este că eu n-am mai stat la o amendă în România de 20 și ceva de ani. No, sunt zone în România, Cosmin, unde genul ăsta de acțiuni sunt prezente. Se merge și cu mașinile de poliție în mers și te ia din mers. Se
sunt zone în localități unde este 30 restricție. Hai, mama. Adică acolo, dacă era o zonă de 30 și aveam 70, era amendă mare. Dacă aveam 81, rămâneam fără permis. Ai. Am observat că primăvara e un pic mai târzie aici la Motru decât la noi pe Chisură. Probabil că e un pic mai rece. Foarte frumoase satele din jur. Încă n-am verzit, pe pădurea n-am verzit, pe pomii sunt de-abia copacii ăștia mici de prin curți au început să înmugurească, să aibă flori, dar frunzișul pădurii nu. Domnul Cosmin pregătește, s-a încărcat și-a încărcat bagajul. Domnul Brother, este spectaculos. Păi ce crezi că mai pe clisura acolo e totul spectaculos? Pe unde o luăm? Pe traseul turistic. Pe traseul turistic, dragilor. Zatorul Mare, la Piezuri. Dragii mei, am ajuns la Podul Dumnezeu, aici la Ponoare. Este similar, sau nu invers, al nostru de pe Clisuri la Coroninii Pod Domnului, care și noi Pod al Domnului. Este similar cu ăsta, dar aici vorbim de un areal mult mai mare. Ia uitați-vă. Ia să luăm niște imagini de aproape. Nu știu cum să facem traseul, de sus în jos, de jos în sus. E o bijuterie, bro. Noi am descurcat noi să urcăm până acolo sus? Eu zic că da. Așa zic și eu, hai să o iau eu primul înainte, că mi-a trecut genunchiul de când nu mai merg cu... Fii atent că și ne putem pune pe jos pe acolo. Păi da, se poate și coborî în jos. Deci e... Auzi, Cosmin, totuși ce zic eu? Hai să mergem jos întâi, că mai ne coboară soarele puțin. Da. Și suntem chiar bine. Da, deci pe aici coborâm. Vine în urma ta. La peșteră aici, jos de tot în această dolină, de fapt, sau cum vrem să-i spunem, unde se află Podul Domnului. Acolo e podul, sigur. Dar aici este peștera similară cu grota noastră a Haiducilor, la care tot mergem noi și filmăm. Deschiderea este un pic mai lată, însă mai puțin înaltă. În orice caz, este spectaculoasă intrarea. Și da, deci dacă vă pasionează tipul ăsta de relief, dragii mei, uite, eu vă recomand un clisurian aici la Ponoare, să vizitați Ponoarele, foarte accesibile toată treaba. Deci noi chiar nu suntem echipați de hiking. Brother Mihai acolo pe culme. Avem lumină. Deja e, deci e super, super. Vorbim de zeci de metri, nu știu, 20 de metri probabil lățime. Foarte, foarte faină, foarte spectaculoasă.
Da, deci peștera încă e activă, cum spunem noi în speologie. Înseamnă că încă are loc procesul ăsta de erodare. Așa că e o chestie care, dacă sunteți în zona Motru, în zona asta de nord a Mehedințului, sau chiar dacă sunteți în drum spre Clisură, spre noi, puteți să vă opriți aici, venind de la București, de la Constanța, Craiova. Dar bănuiesc, dacă sunteți din Craiova, deja știți de locurile astea minunate. Haideți să filmăm și în partea aia-laltă. Mergem acum chiar sub pod. Spectacol! Brother Mihai se va ocupa din ce în ce mai des, se pare, că de turism. Va trece de la lumea auto la travel videos. Auzi, dar de fiecare când vin aici mă uit la el, toată lumea spune că este o formațiune naturală. E natural, bro. Mie îmi lasă așa un pic, parcă are niște forme așa de prelucrat, nu știu. Deci de la terasamentul ăsta, adică de la boiandrugul ăsta, cum îi spunem noi, în sus, da, se pare că a fost zidit. Dar de acolo în jos e natural. Și blocurile astea mari, totuși. Deci vom coborî un pic sub el. Unde Nenealie când ai nevoie de el? S-o păia pe aici, parcă ca o capră neagră. Eu nu am încălțări pentru astfel de expediții. Exact. Noi am venit de la, cum zic americanii, de la Black Tie Party. Dar ce nu face o pentru un pic de aventură? Deci ia uitați-vă acolo, dragii mei. E spectacol! Biserica se vede. Wow! E wow! E wow! Foarte, foarte fain. Mult mai mare, sau nu mult, dar mai amplu decât ce avem noi la Coronin. Mihai acolo pe creastă. Deci da, Mihai cunoaște locul și cu adevărat îți conservă energia. Eu ca un novice aici, unde văd ceva fain, pac, mă duc repede. Dar mai avem de urcat. În orice caz, priveliștea este zen. Zen. Ia uitați, mergem spre Hollywood. Acolo în față sunt montate și cred că noaptea se aprind în culorile tricolorului denumirea localității, Ponoarele. Cosmin, hai spre Hollywood înainte. Hai spre Hollywood.
făcut seara? Am ajuns aici la Conacul Boierului, în Ponoarele. Așa. O locație superbă, m-a dus brother Mihai. E de vis. Interiorul e spectacol în stil țărănesc, boieresc. Afară, aspectul pensiunii este wow. Interiorul de asemenea spectaculos, foarte fain aranjat, în stil rustic, în stil rural. Deci să servim o mică masă și apoi ne continuăm drumul nostru spre Motru. Deci dacă sunteți în zonă, spuneam înainte sus pe culme la semnul cu Ponoarele, că nu știu dacă sunt niște pensiuni în zonă. Iată că am găsit una, Mihai știa locația, așa că mi-a făcut o surpriză, apreciez surpriza, arată foarte bine. Vom mai reveni aici pentru că am de gând să fac niște episoade, sau nu episoade neapărat, dar câteva videoclipuri, pentru că sunt niște obiective turistice despre care am aflat acum recent că merită vizitate. Dragii mei, acum am aflat de fapt că fiecare cameră are o tematică. Aici este camera Moldova și camera este amenajată în același stil rustico-victoriano-contemporan, dar cu puternic accent pur românesc de Moldova. Și la fel, atenție la fiecare detaliu, mobila pictată. Se vede că e manual pictată, deci nu e făcută în serie. Ce pot să vă zic? Zen! Îi mulțumesc încă o dată lui Automaster Chef Mihai Popescu că m-a dus aici, că altfel cine știe dacă ajungeam. Și asta e camera Moldova, dragii mei. Îmi vine să nu mai mă întorc la Motru. Deci e superb, dragii mei, superb! Superb. E o imersie într-un rustic pur românesc, dar extraordinar de elegant și de calitate la cele mai... și de atenție la cele mai mici detalii. Și aici intrăm în camera Ponoare, care exact descrie sau reprezintă satul în care suntem. Unde avem Podul Domnului și aici e o mică incursiune în lumea satului de aici. Mobilierul este pictat cu tematici de aici din Ponoare, cu obiectivele turistice care le putem vizita în Ponoare. Și asta e o chestie care eu n-am mai întâlnit în țară, sincer să fiu. Deci eu n-am mai întâlnit un fel de reprezentare de acest gen în care obiectivele capătă viață, iată, fiind redate pe mobilier. Aici avem Podul Domnului la capul patului, în caz că vrem să ne simțim în natură, dormim în patul aici, în patul ăsta și ne simțim ca și sub Podul Domnului. Foarte, foarte fain. Noi spunem pe clisură mustră la așa ceva, această decorațiune la îmbinarea dintre tavan și perete. Și e foarte cu accent, foarte... Avem și o terasă aici. Și voilà! Wow! Uitați-vă și voi aici, dragii mei. Acesta e balconul. Vedea de pe balcon. Deci, așa cum am spus, și interiorul la fel de spectaculos ca și afară, ca și exteriorul. Suntem în camera Oltenia și uitați-vă, spectacol vizual total. Și sunt convins că și confortul la fel. Atenție la fiecare detaliu. Și ce pot să vă zic e că calitatea lemnului și tot ce se atinge e la un nivel maxim. Fiecare detaliu, mobilierul, canapeaua, protecția aici la calorifer. Deci nu e laudă, e realitatea. Sunt super profund impresionat. Elegant, rustic, estetic, calitate. Deja nu mai am epitete. Tadam! Clisura Dunării.
Ce frumos! Opa! Ăsta e apartament, dragii mei. Fii atent! Apartament cu 2 camere chiar. Bibliotecă și decorat exact ca pe clisură. Mai ales ca pe clisură ca satele cehe. Pentru că avem albastru ăsta pe mes, cum îi spunem noi, albastru cehesc, care este o chestie care numai pe clisură întâlnim. Și chiar așa e. Well, ce să zicem, ne întoarcem în forță. Uitați la garnișe. Deci e extraordinar. Aici este Maramureș sau Camera Vișinie. Pentru că tot este Vișiniu. Pe acest etaj. Ce frumos! Dragii mei, și gazda noastră a fost drăguță încât să deschide și camera Dobrogea. Să o putem vizita. Wow! Uitați-vă și voi, dragii mei. Ți și fică parcă să pășești, să nu strici ceva, să nu să nu alterezi ceva. E. Domnul Mihai, e ce trebuie? Este. Deci e wow. Opa! Băi, deja se lasă cu turnuri, cu prințese, cu figuri. Opa! E și întuneric. Brother, filmăm ceva iară cu sântoaderi? Nici eu n-am mai fost pe aici. Am văzut doar în poze. Aici e o sală de sport. Deja suntem în lumea mea. Cu tot felul de... Fii atent aici. Deci podul a fost transformat în sală De toate. Foarte. Deci surprize nu se mai termină. Parcă e un fel de matrioșca. Desfaci ceva și găsești ceva și mai spectaculos. Gazda noastră chiar e pricepută, să știi, la... Deci sunt... Și pe mine m-a lăsat... Bro, cea mai tare locație din România Deci până știam acum. locația, știam mâncarea, o cunoșteam pe gazdă, dar nu intrasem în detalii să mă duc să văd. Și uite, inclusiv pentru mine e o surpriză cum ce-am găsit în urmă. Deci, dragii mei, eu zic, eu un proprietar de pensiune, da? Care toți o laudă că e cea mai tare. Bun. Eu vă zic, deci e superb. Este superb. Ce frumos folosește podeaua, deci... Deci ca la bună acasă, brother. Vrei să joci ping-pong, vrei să admiri peisajul, vrei să citești ceva. Muzică, karaoke pentru cine se pricepe. Cei care iubiți croazierele, din nou vă spune cineva care tot pe croazieră și-a făcut viacul, arată ca o bibliotecă de vas de croazieră din ăla scump, nu din ăla ieftin ce mergi cu $10. Da, mie să știi că partea asta, podul, îmi dă... ce vedem în filmele americane. Exact. Deci, inclusiv cum e cu grinzile. The penthouse. Exact, grinzile groase. Ambianța, ești undeva în... zi-mi un stat așa mai cu frig. Deci da, zici că suntem undeva prin Montana, prin Dakota, undeva prin Wyoming, Minnesota. Vezi că noi în Oltenia ne pricepem la toate, să știi. Deci, brother, Chiar zici, ne pricepem la deci, toate. brother, fii atent, că el vine și laudă Banatul, că hărcă de el nu ne spune că el are nestemate pe aici. Și același lucru am spus și despre Ardeal, ardelenii sunt faini. Gătesc bine. Dar mai bine se gătește în Oltenia. Dacă... Dragii mei, vă spun eu un bănățean 100% autentic. Veniți în Oltenia, uite la ponoarele, că e ce trebuie. Nu-mi dați hate pe canalul meu, voi ăștia bănățenii. Dar nu, serios. România e frumoasă în fiecare, Da. fiecare zona ei și fiecare zonă are nestematele ascunse. Trebuie doar să România le e găsești. superbă și uite, sunt locații ca acestea care se compară cu orice locație din locațiile în care am fost eu. Vorbim Alpi, vorbim Bavaria, vorbim Piemont, Italia.
sau chiar le depășesc, pentru că, așa cum spun foarte mulți vizitatori de noștri străini, spun clar, băi, noi poate avem și noi peisaje ca și voi, dar ce nu avem, noi nu mai avem autenticitatea aceea rustică, rurală pe care voi încă o aveți. Viața aia tipică de țară, cu tot ce înseamnă ea, care la noi nu mai există. Așa că, dragii mei, Ponoarele este următoarea destinație. Dacă treceți prin zonă sau dacă vreți să vă planificați o vacanță aici, pentru că același lucru o să fac și eu în curând, mai ales când mă întorc din nou la Morțu. Bun? Deci, brother, sunt profund impresionat. Convins, Unde m-ai dus și am văzut. Și tu m-ai dus la tine tot felul de locuri, tot timpul ai scos cât un as din mâne, că pe ce crezi că numai tu. Da, corect. Și brother are ași și mâini, că nu că zic acum, dar asta e. Ați văzut și voi sau o să vedeți, mă rog, în clip ce bijuterie de locație avem aici. Ne cam încheiem vizita noastră la Ponoare. Dragii mei, veniți la Ponoare, de tot ce pot să vă spun. Noi o să revenim, nu, bro? Da, cu mare drag. Sigur. Te mai așteptăm pe aici, că avem ce face și în Oltenia. Avem ce face și în Oltenia. Dăm bătaie. Ne vedem cu bine! Ne vedem, dragilor, vă pupăm, ceau!